intervenția mea mă voi referi la unele probleme din sănătate și anume în special la necesitatea unei noi legi a sănătății, care este o prioritate pentru sistemul de sănătate din România. Eficiența asistenței medicale publice și private este evaluată cu ajutorul indicatorilor de performanță ai sistemului medico-sanitar, care plasează România pe ultimele locuri din Uniunea Europeană. Voi da câțiva din acești indicatori, și anume rata natalității, foarte important pentru că este un element esențial al evoluției demografice negative în acest moment din România. Rata natalității a fost 9,9 la mie în 2010, 8,4 la mie în 2015 și 8, respectiv 8,1 la mie în anii 2020 și 2021, care este cea mai scăzută natalitate din istoria modernă a României. Rata mortalității generale, de asemenea foarte importante, pentru că împreună cu natalitatea definesc din diferența lor sporul natural al populației, care de asemenea este negativ de 30 de ani în România. Rata mortalității generale a fost 12,1 la mie și respectiv 13 la mie în anii 2020 și 2021, când în Uniunea Europeană era 7 la mie, iar în Africa era 12 la mie, în condițiile în care în România era 12,1 la mie. Sporul natural al populației, cum am spus, din diferența dintre natalitate și rata mortalității, se menține din 1989 și până în prezent cu minus 2,2, minus 3,3 la mie, iar în anii 2020-2021 a ajuns la minus 5 la mie, din diferența dintre natalitatea și rata mortalității, care am spus-o cum era atunci. Rata mortalității infantile, un alt indicator important, a fost de 9 la mie în 2012 față de 4,2 la mie, deci 50% în Uniunea Europeană. A fost de 8 la mie în 2015 față de 4 la mie în Uniunea Europeană. În prezent se menține acest raport, adică în România mortalitatea infantilă, ceea ce înseamnă decesul copiilor în vârstă de 0-1 an, este de 2 ori mai mare decât media deceselor acestor copii 0-1 an în Uniunea Europeană. Și la aceasta mai trebuie adăugat faptul că în mediul rural față de urban această mortalitate este mai mare, că riscul de deces este mai mare în prima lună de viață, din primul an de viață, adică 0-12 luni. Deci, în prima lună se ajunge până la 57% din decese se realizează în această perioadă. Multe din aceste decese ale copiilor 0-1 an, mai ales în primele luni de viață, se produc la domiciliu și care nu sunt văzuți de medic, deci fără asistență medicală. Mai este un indicator pentru copilul în vârstă de 0-5 ani, și anume rata mortalității 0-5 ani, 12 la mie în România, respectiv, care ne plasează pe primul loc în Uniunea Europeană. Un alt indicator deosebit de sensibil și de evocator pentru ce se întâmplă în sistemul de sănătate din România este rata mortalității materne. Și anume, 25,48% decese materne la 100.000 de nașteri, de 5 ori mai mult decât în Uniunea Europeană, în anul 2012, și de 2 ori mai mult în prezent decât în Uniunea Europeană. Deci vorbim de femei însărcinate care se duc să nască și din 100.000, 25,48 decedează. Și altele pot muri tot din cauza sarcinii, dar în primele săptămâni și luni ale sarcinii, din diferite motive. La 1 iunie 2014, prin ordonanță de guvern, nu prin lege, important să reținem acest lucru, s-a adoptat de către guvern pachetul de bază de servicii medicale pentru asigurați, pentru copii, gravide și pensionari, ca sistem de servicii medicale, de subliniat și de remarcat următoarele aspecte. 1. Pachetul de bază de servicii medicale la adoptare prevedea ca femeia gravidă să fie monitorizată de la diagnosticul sarcinii și până la naștere,
exclusiv de medicul de familie, care nu era specialist în obstetrică-ginecologie. Nu este prevăzută nicio examinare obligatorie a unui medic specialist de obstetrică pe tot parcursul sarcinii până după naștere. Și aceasta într-o țară în care, după cum am mai spus, mortalitatea maternă era de 5 ori mai mare în 2012 și de 2 ori mai mare acum decât în Uniunea Europeană. În al doilea rând, pachetul de bază de servicii medicale nu prevede nicio clauză favorizantă pentru femeia gravidă, pentru copii și pensionari. În schimb, în al treilea rând, este prevăzută coplata pentru un diagnostic și tratament complet, ceea ce poate fi echivalat cu un adevărat genocid legiferat pentru pensionarii cu un venit sub 1500 de RON pe lună. În al patrulea rând, pachetul de bază de servicii medicale a fost introdus în anii 90 în țările dezvoltate economic, ca apoi să revină la acoperirea universală a serviciilor medicale pentru asigurați, cum s-a întâmplat în Norvegia, în Suedia și în alte țări. Și ceea ce a fost recomandat încă din 2014, când am introdus noi pachetul de bază, să se renunțe la el, recomandarea aparține Organizației Mondiale a Sănătății. În al cincilea rând, în România, pachetul de bază de servicii medicale s-a introdus cu 14 ani mai târziu decât în celelalte țări, când acestea au renunțat deja la această formă de asistență medicală pentru asigurați și au mai fost și incorect elaborat pachetul de bază. Aluzie la ce am spus despre sarcină. Aceasta a influențat negativ sănătatea multor generații și grupuri de populații. Argumente că este așa este aspectul negativ al principalilor indicatori care definesc starea de sănătate a populației și care ne plasează pe ultimele locuri în Uniunea Europeană, după 9 ani de la introducerea pachetului de bază de servicii medicale ca metodologie de a practica asistența medicală la categoriile de asigurați din România, inclusiv la gravide, copii, pensionari și alte grupuri vulnerabile. În al șaselea rând, corectarea erorilor, eficientizarea resurselor financiare, diminuarea risipei, combaterea corupției pot duce la extinderea serviciilor medicale pentru întreaga populație și accelerarea evoluției spre acoperirea universală a serviciilor medicale. Acestea sunt recomandări ale experților financiari ai OMS-ului încă din anul 2014. În Strategia Națională pentru Sănătate pentru perioada 2014-2020 a Ministerului Sănătății și reluată în parte și pe următorii 8 ani, se stipulează că pacientul este în centrul sistemului de sănătate și că medicul de familie are rolul de a limita accesul pacientului la medicul specialist din ambulator și mai ales din spital. Rezultă că medicul de familie are rol central în prevenție, diagnostic și tratament și dirijarea pacientului spre medicul specialist, spre laborator și magistică, respectiv radiografie, tomograf și rezonanță magnetică. Se preconizează, deci, restrângerea asistenței de specialitate din spital cu dezvoltarea asistenței de specialitate în ambulator, în condițiile desființării deliberate a fostelor policlinici publice cu specialiști de către Ministerul Sănătății în ultimii 30 de ani, din care au mai rămas circa 4% după Institutul Național de Statistică. Tendința mondială în această problemă se referă la faptul că sunt necesare în continuare spitale moderne, puternice, cu specialiști de înaltă calificare și tehnologie avansată. Se recomandă alocarea a 50% din bugetul pentru sănătate pentru realizarea acestui obiectiv. Și aceasta pentru că spitalul este o unitate medico-sanitară complexă, multifuncțională, și anume, ce funcție are? În primul rând, asigură asistența ambulatorie de specialitate integrată spitalului, prin apariția unităților în ultimii ani de UPU sau CPU, adică unități de primiri urgențe sau compartimente primiri urgente. Se realizează internările de zi, se realizează internările continue, se colaborează cu medicii specialiști din ambulator și medicii de familie arondați. Spitalul este un important centru de învățământ și cercetare medicală. Guvernul actual prevede construirea 8 noi spitale regionale și un spital metropolitan. Partidul ADER susține acest proiect pentru motivele arătate. Partidul ADER, în spiritul legii și ordine pe care le promovează și a situației precare din sănătate, din care am arătat unele aspecte vulnerabile, consideră
că este imperios necesar să se adopte de urgență, cu prioritate, o nouă lege a sănătății cu prevederi pentru toate componentele multisistemului sanitar. Aceasta este un obiectiv foarte mare, valoros și obligator, pentru că România a avut tradiție și recunoaștere națională și internațională în domeniul sănătății și pentru că sănătatea este o precondiție pentru suveranitatea, securitatea și prosperitatea națională. Vă mulțumesc!